Morgan Stimmung. Hai insinuato in me il tuo canto un pomeriggio, quando la finestra dell'anima sprangata si era aperta al vento, senza che m'accorgessi di sentirti cantare. Il tuo canto riempì tutto l'edificio, i cassetti, le scatole, i tappeti, come una lavanda sonora. D'un tratto saltarono i chiavistelli e mi restò aperto il monastero. E nulla forse sarebbe accaduto se non fosse entrato a scavare col canto anche il tuo mignolo che toccava le merle sui tasti e tutto il tuo essere, quasi. Con il tuono rovinarono anche le nubi nel chiuso del mio universo. L'uragano portò le gru, le api, le foglie. Sono le mie assi fragili come petali di fiore. Perché hai cantato? Perché ti ho sentita? Ti sei sbriciolata con me ineffabilmente, inseparabilmente, tra le arcate. Io venivo dall'alto, tu venivi dalla terra. Tu giungevi dalla vita, io venivo dai morti. Tu ți-ai strecurat cântecul în mine, într-o după-amiază, când fereastra sufletului zăvorită bine se deschisese în vânt, fără să știu că te aud cântând. Cântecul tău a umplut clădirea toată, țertarele, cutiile, covoarele, ca o lavandă sonoră. Iată, au sărit zăvoarele și mănăstirea mi-a rămas descuiată. Și poate că nu ar fi fost nimic dacă nu intra să sape cu cântecul și degetul tău cel mic, care pipăia mierele pe clape și întreaga ta făptură aproape. Cu tunetul se prăbușiră și norii în încăperea universului închis. Vijelia aduse cocorii, albinele, frunzele, misciubre de bârnele, ca foile flori. De ce ai cântat? De ce te-am auzit? Tu te-ai dumicat cu mine vaporos, nedespărțit în bolți. Eu veneam de sus, tu veneai de jos. Tu soseai din vieți, eu veneam din morți.